Respirația urât-mirositoare, cunoscută și sub numele de halitoză sau halenă, este una dintre cele mai frecvente motive pentru care oamenii se prezintă la medic. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video îți voi spune de unde apare această problemă și ce e de făcut ca să scapi de ea. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Chiar dacă prevalența halenei nu este bine cunoscută, unele studii o estimează la 30-50% dintre motivele de prezentare la medicul stomatolog în Uniunea Europeană, iar în SUA această problemă reprezintă chiar 6-7 consultații la medicii stomatologi pe săptămână. Despre halitoză se spune că era unul dintre motivele principale de divorț în antichitate. Și acum, în zilele noastre, această problemă afectează relațiile de comunicare interumană. Poate dacă purtam cu toți măști în continuare, am mai fi putut trece cu vederea, dar clar, asta nu este o soluție. Halitoza are cauze medicale destul de serioase și trebuie diagnosticate și tratate pentru a nu se agrava. În primul rând, este bine să consulți un medic stomatolog pentru a verifica dacă nu este vorba despre infecții ale cavității bucale, infecții dentare, gingivită, infecții ale glandelor salivare, proteze necurățate, carii, tartru. Cauzele respirației neplăcute sunt de natură stomatologică în proporție de 90%. Halena poate fi ocazională sau cronică. Mirosul neplăcut al cavității bucale poate fi provocat de formarea unor compuși ce conțin sulf prin degradarea resturilor alimentare din cavitatea bucală, de gura uscată prin deshidratarea mucoasei bucale cu formarea de celule moarte, exact ca în cazul pielii, sau de consumul unor alimente cu miros puternic, cum ar fi ceapa sau usturoiul. Dacă medicul stomatolog te consultă și spune că ești bine din punctul său de vedere, dar tu ai în continuare această problemă, atunci cauzele ar putea fi altele. De pildă, putem vorbi despre infecții la nivelul tractului respirator sau chiar boli digestive, cum ar fi boala de reflux gastroesofagean, obstrucții intestinale, stenoze, diverticul, cancere sau o proastă funcționare a ficatului. O altă cauză poate fi insuficiența renală sau dezvoltarea pe limbă a unor colonii de bacterii. Mai pot da respirație neplăcută și bolile metabolice, cum ar fi cetoacidoza din diabetul zaharat dezechilibrat. Și tot respirație urât-mirositoare pot da unele medicamente ce usucă mucoasa bucală. Carența de vitamina C duce la gingivite, iar deficitul de vitamina A contribuie la formarea de tartru dentar. Nu în ultimul rând, respirația neplăcută poate fi provocată de fumat sau de consumul în exces al alcoolului. Totodată mai putem vorbi și despre înmulțirea bacteriilor ce se hrănesc cu resturi alimentare. Aceste bacterii produc substanțe volatile ce conțin sulf, iar sulful numai frumos nu miroase. Ok, am aflat care ar putea fi cauzele, dar cum tratăm halena? Tratamentul halitozei are nevoie de măsuri suplimentare dacă vorbim de cauze stomatologice. În primul rând, trebuie să avem grijă de igiena orală corectă, spălarea dinților după mese, obligatoriu după micul dejun și cină, utilizarea aței dentare, hidratare corectă, control stomatologic măcar o dată pe an, dar de preferat la 6 luni, igienă corespunzătoare în cazurile în care există proteze dentare. Este important să se evite acele alimente cu miros puternic, cum ar fi ceapa, usturoi, pește afumat, brânze turmaturate. Dacă ai halitoză, trebuie să renunți la fumat și să reduci sau chiar să elimini consumul de alcool, precum și băuturile și alimentele ce au conținut mare de zahăr. Dar ce faci dacă respecti toate aceste reguli și totuși te confrunți în continuare cu halitoză? În cazul în care rezolvarea tuturor problemelor de natură stomatologică nu rezolvă respirația urât-mirositoare, atunci este bine să faci o vizită la medicul de familie sau medicul de medicină internă pentru a continua investigațiile. Dacă și după aceste controale medicale nu se descopere nimic, e bine să ai în vedere reglarea microbiomului bucal, ce va reduce nivelul de sulf produs de bacteriile orale. O soluție simplă ar fi consumul de produse fermentate ce potențează acțiunea bacteriilor probiotice. Acestea se găsesc în chefir, sana, iaurt, murături, varză murată, borș de tărâțe, pâine cu drojdie. Vei observa că ele sunt mult mai eficiente decât orice bomboane mentolate sau gumă de mestecat. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul meu.